Topul 5 al celor mai vechi companii din lume este ocupat de companii japoneze. Prima companie creată a fost Kongo Gumi și se ocupa de construcții, cele mai importante lucrări fiind templele budiste. Această companie a fost prima care a utilizat cimentul în combinație cu lemnul. Kongo Gumi a fost înființată în anul 578, acum 1445 de ani. Următoarele 4 companii din topul mondial sunt tot japoneze și ofereau servicii hoteliere. În Europa, prima companie a fost înființată la o distanță de 225 de ani de prima companie din Japonia. A luat naștere în Salzburg, Austria, cu destinația de restaurant. Pe teritoriul Americii de Nord, cea mai veche companie încă activă este Shirley Plantation, înființată în anul 1613, cu 163 de ani înainte ca SUA să devină statul modern pe care îl cunoaștem astăzi. Logo-ul cel mai vechi folosit și astăzi vine de la Stella Artois. Acesta datează din 1366. A suferit modificări în timp, însă hornul bine cunoscut din logo este prezent din anul respectiv. Cele mai importante modificări au fost făcute în 1708, atunci când Sebastian Artois a cumpărat compania și a adăugat numele Artois. A doua schimbare importantă a logo-ului s-a înregistrat în anul 1926. Atunci a fost adăugat și cuvântul Stella. Acesta celebra o variantă de sezon, mai exact sezonul Crăciunului, Stella în limba latină însemnând stea. În acest clip vom povesti despre branduri și companii românești care au luat naștere în România și au rămas alături de români până în ziua de azi. Vom călători în timp câteva sute de ani, de la cel mai tânăr la cel mai vârstnic brand autohton. Nu este un top și nu este o listă exhaustivă. Chiar vă invităm să ne lăsați comentarii cu brandul vostru românesc favorit. Poate chiar el va lipsi din această listă de 10. Vom începe cu unul care a devenit substantiv comun, pentru că românii nu spun că merg să cumpere detergent de rufe, ci Dero. În 1966, la fabrica de detergent din Ploiești începea producția de Dero, Dero fiind acronim pentru detergent românesc. În aceeași perioadă luau naștere și alte produse de curățare a hainelor precum Perlan sau Azur, însă Dero a rămas în viață până astăzi. Dero se laudă că în fiecare secundă în România este cumpărată o pungă de detergent Dero. Din anul 1996 este parte a gamei de produse Unilever. Următorul brand relativ tinerel din lista noastră este Brai-Conf, născut în Brăila anilor 50. A fost inițial subordonată regimului comunist. În anul 1950, anul înființării fabricii, Brai-Conf producea lenjerii de pat. În următorii 10 ani extinzându-se la cămăși pentru copii, rochițe pentru eleve și rochii. După 10 ani, în anii 60, fabrica deja exporta produse în afara țării, iar în anii 70 numărul angajaților ajunsese la 3600. În cea mai mare parte, în această perioadă, erau produse cămăși bărbătești. Începutul anilor 90 a fost greu, dar chiar și așa, în anul 1993, fabrica producea 4,5 milioane de cămăși. În total, în cei peste 70 de ani de existență, Brai-Conf a produs peste 250 de milioane de cămăși. Cămașa cu numărul 250 de milioane i-a fost dăruită președintelui Klaus Iohannis. Cu o istorie de peste 70 de ani, Eugenia era sandvișul de biscuiți pe care aproape orice elev, pionier sau șoim al patriei îl purta în ghiozdan. Eugenia a născut obiceiul propus și de mai tânărul biscuit Oreo, de a despica sandvișul de biscuiți și a mânca pendelete crema din interior. Pentru a-și vinde anumite produse, unii comercianți ți-ar fi spus că produsul lor costă puțin, cât o Eugenie. Asta pentru că prețul Eugeniei ajungea undeva la 65 de bani, cât un pachet de chibrituri, iar sortimentele ei nășteau superstiții printre copiii vremurilor. În majoritatea cazurilor, ea era produsă din 2 bucăți de biscuit și o cremă cu aromă de cacao și rom în interior. Însă apăreau pe raft și altele cu o cremă galbenă, având aromă de lămâie sau vanilie.
Copiii care găseau aceste sortimente spuneau că e semn de noroc. În realitate, lipsa ingredientelor forța fabricile să schimbe crema. Face parte din categoria selectă a numelor de brand ce au devenit substantive comune, cum ar fi Adidas, Carioca, Dero sau Peco. S-a născut în anii 1947-1948, prima Eugenie fiind produsă în fabrica Eugenia din Constanța. Cu timpul, acest tip de sandwich ajunsese să fie produs de mai multe fabrici de panificație din țară. Era ieftină și bună. Din anul 1997, Dobrogea Group a înregistrat brandul Eugenia la Oficiul de Stat pentru Invenții și Mărci OSIM. Cotnar din 1948 sau nu. Într-un mod organizat și naționalizat, compania Cotnaria a apărut pe piață în 1948, dar pentru a-i afla povestea, vom merge către secolele 16 și chiar 14. Despre podgoriile din Cotnari se crede că existau încă din vremea culturii cucuteni, dar prima atestare a vinului de Cotnari o găsim într-un document moldovenesc din 1448, în care se pomenește despre cernoziomul levigat, un soi de pământ numai bun pentru cultura viței de vie. Primul document scris despre Podgoria Cotnari este din timpul lui Petru Mușat, 1384. Un alt act de la 1400 din timpul lui Alexandru cel Bun arată că paharnicul cel mare era pârcălab la Cotnari. Începând cu secolul al XV-lea, referirile cu privire la viile din Cotnari apăreau tot mai des, în special în actele de donație făcute mănăstirilor. De exemplu, în anul 1407, mitropolitul Iosif al Moldovei cumpăra o vie la Cotnari pentru mănăstirea Neamț. Dimitrie Cantemir în Descriptio Moldavie pomenea de vinul de la Cotnari. Cel mai nobil vin se face la Cotnari, care este un târg din ținutul Hârlăului. Străinilor le este necunoscut căci, fiind transportat fără grija cuvenită, fie pe mare, fie pe uscat, el își pierde puterea. Dar eu aș îndrăzni să afirm că este cel mai de soi și mai nobil decât toate vinurile din Europa, socotind printre ele chiar și pe cel de Tocai. Într-adevăr, dacă este păstrat într-un bece adânc de piatră, așa cum se face la noi, în al 4-lea an capătă atâta tărie încât ia foc ca rachiul ars. Omul cel mai rezistent la vin de-abia poate duce la 3 pahare de vin și se cufundă pe loc într-o beție pe care nu o însoțesc niciun fel de dureri de cap. Vinul are o culoare ciudată, nemai întâlnită la alte vinuri, anume verzuie, și cu cât este mai vechi, cu atât este mai verzui. Producția vinului nu a încetat niciodată, însă, așa cum spuneam mai devreme, compania în istoria modernă a luat naștere în anul 1948. În momentul de față se produc următoarele game: clasic, anotimpurile Cotnari, etichetă galbenă, selecții, vin de spirit și vinotecă. Plantația este formată din soiurile grase de Cotnari, tămâioasă românească, fetească albă și frâncușă, iar acționariatul este 100% românesc. Farmec din 1943. Deși Farmec a luat naștere în anul 1943 și numele așa cum îl știm l-a primit de-abia în 1942, povestea începe mult mai devreme, în anul 1889 în Budapesta. Acolo luau naștere laboratoarele Molnar-Moser. Mai târziu, în anul 1943, se crea un laborator separat în Cluj, sub denumirea Mol-Mos. În acest laborator, în anii 60, a început producția bine cunoscutului lapte Doina, produs de Machiant, care și astăzi este cel mai bine vândut pe piața din România. În aceeași perioadă, Partidul Comunist a investit în acest laborator, încercând să-l transforme într-unul dintre cele mai mari din lume. Astfel, laboratorul Mol-Mos se transforma în fabrica de produse cosmetice numărul 21 Cluj și intra în subordinea Ministerului Sănătății. Fabrica a cunoscut adevărata creștere în anul 1967, când a reușit să adauge în portofoliu gama Gerovital, creme de întinerire pe baza vitaminei H3 dezvoltată de Ana Aslan.
Formula creată de Ana Aslan era cunoscută în toată lumea încă din anul 1952, fiind deja brevetată în peste 30 de țări și folosită de numeroase personalități internaționale. În 1969, laboratorul scotea pe piață primele produse sub formă de spray create vreodată în laboratoarele din România, deodorantul Triumf și spuma de rasă Adam. Ulterior au dezvoltat gama cu deodorantele Perla, Zephyr, Cristal și Farmec. În 1972, întreprinderea industrială de stat Flacăra, așa cum era denumită fabrica, primea numele de Farmec. Înainte de Revoluția din 1989, fabrica avea 1000 de angajați și peste 600 de produse în gamă, de la creme și spray-uri până la produse pentru curățenia locuinței. Un alt brand cunoscut tuturor românilor este Fares, cel mai mare producător de ceaiuri din România. Acesta lua naștere în anul 1929, în momentul în care farmacistul Andrei Farago ajungea la conducerea farmaciei la Leul de Aur. Această farmacie fusese înființată cu 3 secole mai devreme, mai exact 1697. În timp ce lucra la farmacia la Leul de Aur, farmacistul Andrei Farago punea bazele firmei Digitalis, prima companie română pentru cultivarea plantelor medicinale orăștie. Mai târziu a fost denumită simplu Fares. În perioada comunistă, compania Fares a fost integrată în compania de stat Plafar, însă s-a desprins imediat după Revoluția din 89. Astăzi, cele două companii sunt rivale pe piața ceaiurilor din România. Acționariatul Fares este 100% românesc, iar ceaiurile sunt făcute din plantele cultivate pe hectare de pământ de lângă Orăștie. Salamul de Sibiu din 1910. Am considerat că anul 1910 este cel mai potrivit pentru a marca apariția salamului de Sibiu, pentru că atunci s-a înființat prima fabrică la Sinaia, însă povestea lui a început cu mult timp în urmă, mai exact în 1885, când un pietrar italian pe nume Filippo Dozzi, muncitor la cariera de piatră Piatra Arsă, aducea cu el din orașul Udine rețete de a produce salam. Pentru că avea succes și cereri de a vinde salamul pe care îl producea inițial mai mult în scop personal, Filippo Dozzi deschide 25 de ani mai târziu o fabrică specializată în prepararea salamurilor crud uscate. La momentul respectiv se numea salam de iarnă. Pentru că cererile creșteau, Filippo Dozzi cumpăra hanul de vinuri din Sinaia și îl transforma în fabrică. Primea comenzi și de 20 de kilograme de salam pe iarnă. Comenzile se făceau cu un an înainte. În 1938 se produceau deja aproximativ 100 de tone de salam de iarnă. Denumirea de salam de Sibiu a venit mai târziu și există mai multe variante despre cum a fost botezat. Se spune că multe comenzi veneau din Austro-Ungaria, iar produsul ieșea prin vama de la Sibiu. Așa că pe eticheta salamului se aplica ștampila cu Vama Sibiu. Așadar, pe comenzile ce veneau de acolo se cerea salam de Sibiu. O altă variantă spune că numele de salam de Sibiu se datorează sașilor din părțile Sibiului, care lucrau în fabrică, dar și a materiei prime folosite, majoritatea provenind din Sibiu. Se mai spune că pe lângă Sinaia și la Mediaș se producea același tip de salam, dar indiferent unde se producea, majoritatea salamurilor luau drumul către Austro-Ungaria, iar produsul a fost botezat în timp ca salam de Sibiu. Fabrica a fost lăsată moștenire copiilor săi, Antonio și Giuseppe Dozzi, și a continuat să fie condusă de cei doi frați până în anul 1954, când a fost preluată de statul român și naționalizată. Acest lucru nu a afectat fabrica, salamul de Sibiu a fost produs în continuare. Candia din 1890, cel mai mare producător de dulciuri din România, s-a născut la finele secolului XIX în Timișoara. Povestea primei fabrici de ciocolată din România începe într-un micuț atelier din Timișoara în anul 1889. Numele acestei fabrici este inspirat de capitala insulei Creta, orașul Heraclion, purtând numele de Candia,
între secolele 9 și 19, o alegere inedită la vremea aceea, care arăta foarte clar strategia de marketing gândită de întemeietorii timișoreni. Se plasau pe o nișă de lux, încercând să ofere un aer exotic. În anii 20, în fabrica de ciocolată de la Timișoara lucrau 300 de muncitori, iar produsele ajungeau în toate colțurile țării. Anul 1948 a însemnat și naționalizarea fabricii. Lua naștere întreprinderea de produse zaharoase București. În perioada următoare, până la Revoluția din 1989, fabricile din Timișoara și București au scos pe piață produse care sunt și astăzi în rafturile magazinelor. Ciocolata Rom în anul 1964, Făgăraș în 1970 și Măgura în 1979. Pentru Candia, perioada de după Revoluție nu a fost deloc ușoară. După Revoluție, ia naștere compania Excelent București, care în anul 2003 urma să preia 60% din Candia Timișoara, iar din 2004, în urma unei fuzionări, compania urma să fie denumită Candia Excelent. În 2007 este preluată de Cadbury Schweppes, cel mai mare producător de dulciuri la nivel mondial. Din anul 2013, Candia face parte din grupul Julius Main. Din păcate, fabrica istorică unde a luat naștere ciocolata Candia de la Timișoara a fost închisă. Borsec, din 1806. Istoria apei Borsec începe încă din secolul XVI. Istoricii au scris că apa din localitatea Borsec era transportată în butoaie de stejar către curtea regală de la Alba Iulia. Era folosită de Sigismund Bathory pentru tratamente. Acesta, la rândul său, dusese vestea despre apa minune în centrul Europei. În secolul XVII, localitatea Borsec devenise deja o stațiune balneoclimaterică recunoscută în Europa. Un secol mai târziu, mai exact în anul 1803, un vienez pe nume Valentin Gunther bea din apa Borsecului și se vindeca de o boală considerată incurabilă la vremea aceea. Se presupune că ar fi fost ulcer. Atunci el începe să transporte apa în Imperiul Austro-Ungar. Astfel, 3 ani mai târziu, Valentin Gunther, împreună cu un amic de-al său sticlar, înființează prima fabrică de îmbuteliere a apei de pe teritoriul României. Așadar, în primul an au fost îmbuteliate 3 milioane de litri de apă minerală. Se spune că îmbutelierea se efectua numai în zilele cu lună plină, atunci când presiunea atmosferică era maximă. Asta pentru a crește și a lega conținutul de dioxid de carbon al apei. Tot o legendă spune că nici dopurile nu rezistau apei. În timpul transportului trebuiau reintroduse de mai multe ori până la destinație. 70 de ani mai târziu, de la primul transport cu apă Borsec, aceasta era încoronată drept regina apelor minerale din partea împăratului Franz Joseph. Producția a fost stopată doar în timpul celor 2 războaie mondiale. În 1948, ca toate afacerile de pe teritoriul României, Borsec a fost naționalizată. După Revoluția din 1989, brandul Borsec este cumpărat de Romaqua Group, iar în 2004 Borsec primește titlul de cea mai bună apă minerală din lume. În 2005 a câștigat și medalia de aur la concursul internațional de selecție a calității din Bruxelles. În cei 220 de ani de existență, Borsec a îmbuteliat peste 4 miliarde de litri de apă minerală. Cel mai vechi brand apărut pe teritoriul României și încă activ este Berea Timișoreana. Fabrica Timișoreana a fost construită de către prințul Eugen de Savoia în anul 1718 în localitatea Palanca Nouă, care ulterior a fost integrată în orașul Timișoara, iar acum este cartierul Fabric. Nu purta numele de Timișoreana, ci Fierbătoria de Bere din Fabric, societate pe acțiuni. În anul 1870, din cauza recesiunii economice, Fierbătoria de Bere Fabric, societate pe acțiuni, ajungea în pragul falimentului și era scoasă la licitație, o licitație la care a fost cumpărată de un grup de timișoreni. Urma o perioadă bună, în care Fierbătoria de Bere câștiga premii pentru calitatea produselor. În 1890, fabrica arde într-un incendiu, tot răul spre bine, pentru că a fost refăcută la cele mai înalte standarde.
În 1900 era cea mai modernă fabrică de bere din Europa. A fost dotată cu filtru de bere și construită o cameră frigorifică. În 1920 devenea berea oficială a Casei Regale. În timpul naționalizării, fabrica a fost modernizată și a devenit astfel a doua fabrică de bere automatizată din lume. În anii 70, fabrica timișoreană a început exportul și avea în gama de produse următoarele beri: București sau Record de Timișoara, bere brună sau Timișoreana Export. Ulterior au scos și berea Bucegi, pe care au redenumit-o Timișoreana Pils. În 2001, fabrica de bere de la Timișoara a fost achiziționată de Ursus, parte a grupului Sab Miller. Mulțumesc pentru vizionare! Aștept un comentariu să-mi spui care e brandul tău românesc favorit. A fost în lista noastră sau nu?